clasa pregătitoare. Este vorba de Dorisandra Ifrim, care va cânta Miniatura și trece trenul, de Maria Cernovodeanu. Urmează grupul copiilor de clasa 1. Este vorba despre Thomas Zaharia Beca va cânta Studiu și frunză verde de răsură, de Maria Cernovodeanu, apoi Maura Dumitru din clasa 1, Cățelușul și dansul păpușilor din Maria Cernovodeanu, Matei Lăscan va cânta Mic vals și frunză verde, Alexia Dodu va cânta Colind și Mic Studiu și Morena Breazu va cânta Nicolae Liubarski, tema cu variațiuni. I-am prezentat pe toți odată, ca să nu facem așa multe pauze, da?